Vă transmitem lumină din căminul nostru către voi. Vă salutăm, iubiții noștri. Profităm de acest moment pentru a vă transmite sentimente de mângâiere și lumină. Acesta este un moment care este în același timp plin de bucurie și dar și de confuzie pentru o mare parte a planetei. Vrem să vă asigurăm că suntem conștienți de toate schimbările. Trăiți acest vis Aievea într-o frecvență pe care ați ales-o. Aceasta este o veste foarte bună. Fiți pregătiți pentru haos în unele momente, urmat de o mare pace întotdeauna. Anticipați binele și vedeți perspectiva cea mai profundă. În curând, vă veți trezi, dragii noștri. Vă transmitem lumină din căminul nostru către voi. Ikai, Aya, Leica, Nio, Kapamur și Akatu.